cel de-al doilea concert din turneul de la Paris și vedem că și aici au fost zeci de oameni dornici să vadă reprezentația operei. O reprezentație specială totuși pentru că o vedem într-o biserică și nu într-o sală de spectacol. A fost de fapt o întâlnire spirituală cu românii stabiliți la Paris într-o biserică foarte importantă pentru ei. Găsesc biserica prea mică pentru atâția oameni și pentru orchestră. Țernescu și Porumbescu sunt cei doi mari compozitori români care emoționează întotdeauna publicul. And I think they are above the soul. You know what I mean? They have the power to be above the soul. That's the mystery of Romania.